Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla. Și uite că am ajuns și la luna lui noiembrie acestui an 2025, așa că azi voi face lectura generală pentru această lună. Penultima lună din acest an și ultima lună de toamnă, cel puțin pe emisfera asta nordică a planetei. Așa că, dragilor, toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul în această zodie a Berbecului, această lectură este de asemenea și pentru voi, cu condiția să nu uitați că totuși este o lectură generală și vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi, restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu zodia Berbec. Începem această lectură în timp ce eu voi pune aceste cărți, câte o carte pentru fiecare săptămână întreagă a lui noiembrie. Cei care mă urmăriți deja știți acest lucru, pun din oracolul frunzelor de ceai câte o carte pentru fiecare săptămână, să ne formăm așa în mare cam ce este important sau ce se va petrece important pentru voi în această lună a lui noiembrie. În timp ce pun aceste cărți, așa cum v-am obișnuit în ultima vreme, am zis să vă spicuiesc așa din aspectele astrologice ale acestei luni, în așa fel încât, nu știu, să aveți mai multă informație și din punctul acesta de vedere. Și avem, dragilor, un aspect important, avem un Mercur retrograd în Săgetător, care începe cu data de 9 noiembrie până pe 29 noiembrie și care trebuie să vă spun că pe voi, ca și pe celelalte zodii de foc, Leu și Săgetător, vă afectează un pic mai mult, să zicem chiar în mod direct. Ce înseamnă asta? Că va fi o perioadă în care va trebui să vă revizuiți felul în care vedeți voi viața, credințele voastre, planurile voastre de viitor. Așa că în mare parte, ca și atenționare, acest aspect astral vine cu avertismentul de a evita să luați decizii impulsive, negândite, grăbite, da? În această lună a lui noiembrie și de asemenea referitor la comunicare. La comunicare trebuie să fiți un pic mai ponderați. Sunteți zodii de foc, în general zodiile de foc sunt destul de impulsive, mai ales atunci când apar dezacorduri, așa că un pic moderația asta a impulsivității poate evita anumite neînțelegeri în comunicarea voastră cu ceilalți. Desigur, mai avem și un Jupiter retrograd în Rac, care va începe cu data de 11 noiembrie și se va termina undeva pe 11 martie a lui 2026. Asta ce înseamnă că sunteți mult mai atenți asupra experiențelor voastre din trecut. De ce? Pentru că știți cum e, trebuie să învățăm. Din acele experiențe din trecut care ne marchează, trebuie să învățăm pentru a nu le mai repeta. Da? Așa că aduce această gândire mult mai profundă vis-a-vis de acest aspect. De asemenea, acest Jupiter retrograd în Rac vine cu revizuire și de proiecte vechi. Și de proiecte vechi, nu numai de experiențe din trecut, dar și de ajustarea și perfecționarea acelor proiecte actuale pe care voi le aveți, să vedeți, e bine ce fac, nu e bine, trebuie să mai ajustez, trebuie să mai schimb, da? O mare atenție, dragii mei, trebuie să punem cu toții pe sănătate în această lună, să încercăm să evităm cât de cât excesele și să încercăm așa să căutăm un echilibru din punctul ăsta de vedere al sănătății. De asemenea, e posibil ca anumite credințe, anumite valori să nu prea fie aliniate așa cu principiile voastre de viață și de cum vă construiți poate viața. De asemenea, acest Jupiter retrograd în Rac îndeamnă a nu lua decizii impulsiv, în grabă.
E încă un aspect astral care cumva vine cu acest îndemn. Pot apărea anumite mici întârzieri în, nu știu, în reușite imediate, în lucruri pe care de obicei vă ieșeau fără probleme, e posibil să apară mici întârzieri și totuși în contradicție, ca să zic așa, pe termen lung, lucrurile în schimb pot deveni mult mai clare și apare o atenție un pic mai mare vis-a-vis de familie, de rădăcina aia familială de unde ne tragem fiecare și de propriile noastre nevoi emoționale. Desigur, după ieșirea lui Mercur din retrogradare, când se va pune în mers direct în 29 noiembrie, încep ca lucrurile să se vadă cu mai multă claritate și mai ales dacă au fost făcute acele revizuiri. Mare atenție! Ce mai avem? Mai avem un Saturn, care în sfârșit se pune în mers direct, iese din retrogradare pe 28 noiembrie și intră în Pești, care poate să ne ajute la procesarea unor anumite conflicte pe care le-am putea avea și în felul ăsta să ne despărțim de tot felul de situații conflictive pe care le-am putea avea. Avem o lună plină în Taur pe 5 noiembrie, care va genera așa o atenție mărită, mai ales pe finanțe și pe legăturile interumane, indiferent de aspectul lor, că sunt legături sentimentale sau intersociale. Avem desigur și o lună nouă în Scorpion pe 20 noiembrie, care ne va invita să închidem acele capitole, acele cicluri care trebuie închise din viața noastră și în felul ăsta să îmbrățișăm o nouă formă de a fi, o nouă formă de a gândi și de a vedea viața. Acum, dragilor, pe voi, în mod special, pe voi, dragii mei din Berbec, luna lui noiembrie, cu toate aceste aspecte astrale, se pare că, în afară de faptul că ți se cere precauție în comunicare și să nu vă lăsați purtați de impulsivitate, va fi o lună destul de filozofică, pentru că vei începe să spui tot felul de întrebări vis-a-vis de viață, așa întrebări mai filozofice, da? La nivel spiritual, de ce nu? Și în perioada ta de liniște, ca să zic așa. În general, luna asta în Taur te va face să fii mult mai atentă, cum am mai spus, pe partea finanțelor, dar și pe siguranța ta. Luna nouă în Scorpion, în schimb, te va invita, desigur, lasă în urmă ceea ce nu-ți mai servește și e posibil ca și această lună nouă în Scorpion să vină cu mici întârzieri, mai ales atunci când vorbim de călătorii în această lună. Sunteți mult mai... acordați o mai mare atenție ambițiilor voastre personale și probabil că este de dorit să încercați un echilibru între voi care liderați, care sunteți conducători și cooperarea cu ceilalți. Este luna lui noiembrie, așa, ca și concluzie, este un bun moment să vă revizuiți obiectivele pe termen lung, planurile voastre, proiectele voastre și, într-adevăr, această comunicare care trebuie să aveți grijă să nu iasă din matca sa, voi fiind un semn de foc și având această energie, acest dinamism. Și acum haideți să trecem la cărțile noastre, dragilor. Și să vedem, prima săptămână din noiembrie avem o mai multă atenție, exact ce spuneam, finanțelor. Încă de la începutul lui noiembrie sunteți mai atenți la ce cheltuiți, la ce bănuți intră. A doua săptămână e posibil ca și ce faceți în prima săptămână, da, cu atenția mărită, poate puneți niște limite, pentru că vin cu mici neînțelegeri. Se va ridica un zid, o lipsă de comunicare între voi și probabil una sau mai multe persoane. Eu zic că mai multe persoane, dar o lipsă de comunicare. Cea de-a treia săptămână vine cu o energie feminină, brunetă,
ori cu părul negru, ori cu ten brunet, sau cu părul castaniu foarte închis, aș putea să zic, legături sau comunicări cu această energie, o energie, eu aș spune, cu buze mici, groase, de obicei probabil că tinde să-și țină părul mai mult strâns, o frunte destul de mare, destul de extinsă, da? Partea frunții și posibil cu să nu aibă acea arcuire, acel arc care se face la sprâncene, ochii un pic mai pe partea asiatică, așa. Posibil. Cea de-a patra săptămână din noiembrie, e momentul să te pregătești pentru vacanță. E momentul să te pregătești pentru vacanță. E posibil ca în ultima săptămână din noiembrie să vrei pur și simplu să-ți iei liber, nu știu, să te duci la pescuit, dacă vă place pescuitul, sau pur și simplu să vă bucurați de măcar de câteva zile libere. Haideți să vedem și care este energia voastră, dragii mei. Cu ce energie începeți voi totuși luna lui noiembrie? Care este energia, dragilor mei, din Berbec în luna lui noiembrie? Cu ce energie începeți voi această lună? Opa! Cu energia justiției, nu e rău deloc. Dragilor, în această lună voi veți încerca cel puțin să fiți cât mai imparțial și cât mai obiectiv în momentul în care aveți poate de soluționat o problemă sau în momentul în care aveți o comunicare. Totuși asta nu înseamnă că, sau mai bine zis, este o formă în care voi credeți. Da, este o credință a voastră. Că sunt unele lucruri în care chiar trebuie să fii obiectiv și unele lucruri în care chiar trebuie să fii imparțial și să nu ții parte nimănui. Energia voastră este una în care veți încerca să vedeți ambele părți, poate a unei probleme, pentru a-i găsi soluționarea. Acum, de asemenea, aveți mari șanse să obțineți un anumit lucru care poate sau nu să fie legat de justiție, justiția terenală sau chiar justiția divină, dar este foarte important să vă păstrați integritatea. Este foarte important să vă păstrați integritatea. Cam asta este energia cu care voi intrați în această lună noiembrie. Haideți să vedem așa în mare, pentru că pe urmă vom dezbate săptămână cu săptămână toate planurile, dar să vedem în mare așa ce ne spune tarotul vis-a-vis de voi, dragilor, și să vedem care este situația actuală, ce nu este în favoarea voastră, ce este în favoarea voastră, ce puteți voi controla și ce nu puteți controla. Așa că haideți să vedem ce vine pentru dragii mei din Berbec în luna lui noiembrie acestui an. Să vedem. Situația actuală, da, sunteți destul de... Sper că se vede. Sunteți destul de energici. Vă caracterizează acest lucru. Bun, dragii mei, situația actuală cu această regină de bâte îmi vorbește tare mult de foarte multă dominație. Sunteți deciși, sunteți energici, nu vă lăsați până nu veți obține ceea ce voi v-ați propus să obțineți. Sunteți destul de independenți și e posibil, nu știu dacă vă doriți să fiți în centrul atenției sau nu, dar se pare că sunteți totuși în centrul atenției, cel puțin în centrul atenției unor persoane. Sunteți într-o perioadă în care nu vreți să auziți răspunsuri negative, dar în același timp aveți și un mare magnetism. Un mare magnetism care vă ajută oarecum să aveți poate o reușită destul de rapidă sau poate, nu știu, să găsiți un loc de muncă,
Cert este că mare grijă la bani. De ce? Există tendința de a cheltui pe... E adevărat, poate să fie, nu știu, că mă apuc să zugrăvesc, că uite, vin sărbătorile și vreau să schimb ceva prin casă și vreau să schimb o mobilă sau vreau să iau ceva pentru cei dragi și apar aceste cheltuieli. Totuși, există această tendință, cel puțin în acest moment. Așa că, cumva trebuie un pic de echilibru, așa cum bine am văzut, luna lui noiembrie se cere acest lucru. Mergem mai departe și haideți să vedem ce nu prea este în favoarea voastră. Ce nu prea este în favoarea voastră, o experiență posibil din trecut să nu fie în favoarea voastră, anumite persoane din trecutul îndepărtat să joace un rol defavorabil pentru voi sau nostalgia trecutului să vă joace feste. Ce înseamnă asta? Înseamnă că ori încercați totuși să vă păstrați cu picioarele pe pământ, ancorați în realitate și să nu vă lăsați purtați de ceea ce a fost. Pentru că ceea ce a fost, asta este, a fost, el a trecut, nu se mai întoarce. Important este să trăim prezentul, ca pe urmă să putem construi viitorul, da? Prezentul de azi este trecutul de mâine. Așa că și e posibil într-adevăr ca anumite energii, poate din trecutul vostru îndepărtat, mare atenție, nu trecutul recent, vorbim de niște ani buni ani, care poate să joace, nu știu, că e din familie, că sunt amice, că sunt foste, dar în general posibil persoane cu care voi ați avut de-a face și care pot juca un rol defavorabil pentru voi în această lună. Cum de asemenea aș mai putea să spun că experiențe din trecut să se reîntoarcă, așa cum bine am văzut cu aspectele astrale pe care le-am comentat la începutul acestei lecturi, anumite experiențe din trecut din care voi ori nu ați învățat din respectivele experiențe, ori pur și simplu ele trebuiesc rezolvate pentru că au rămas un pic în aer și cumva se reîntorc pentru a le pune capăt, pentru a le închide odată pentru totdeauna. În schimb, ce este în favoarea voastră și ce putea să fie un rege de bâte, o altă energie de foc posibil, sau mai ales dacă voi aveți și poate un ascendent în altă zodie de foc, Săgetător sau Leu, da? Sau poate chiar Berbec, să aveți și soarele și ascendentul în această zodie a Berbecului. Ce ne spune acest rege de bâte? Că nimic nu poate să te oprească, dragule, din Berbec și draga mea din Berbec. Este acea energie care îți spune că nu ți este frică de niciun fel de provocare în această lună și ai privirea către viitor și pe termen lung, exact ceea ce îți cer aceste aspecte astrale. Da? Trebuie să privim un pic către viitor, pe termen lung și să încercăm oarecum, chiar dacă depășim anumite perioade mai grele, să ne gândim că sunt temporare și că luăm lecțiile pe care le deprindem de acolo și asta te întăresc și te fac să mergi înainte. Este o șansă, ca să zicem așa, să mergi, să faci un pas destul de bun către viitor. E posibil pentru unii dintre voi ca acest rege de bâte să reprezinte și o altă energie, dar este o energie pe care, nu știu, poate unii dintre voi e posibil să fie cunoscută, să fie din miezul ăsta familiar, tată, frate, socru, sau poate să fie vorba de un șef, de un asociat, da? Și să apară, să joace un rol pozitiv în favoarea voastră în rezolvarea unei probleme care pe voi vă apasă. Mergem mai departe și ce puteți voi controla? Ce puteți voi controla? Voi puteți controla, cum să spun eu, acea siguranță că ceea ce voi faceți este corect. Voi puteți controla corectitudinea cu care veți face lucrurile, cu care veți acționa, cum veți comunica și faptul că sunteți înclinați în această lună să fiți mult mai axați pe
pe ceea ce este real, pe ceea ce este adevărat, sunteți dispuși, puteți controla noul stil de viață pe care îl abordați, noul mod de a vedea lucrurile și noul mod de a comunica. Cum de asemenea această carte îmi spune că puteți controla un proiect important pentru voi, îl puteți, ca să zic așa, că tot îmi vine în spaniolă, îl puteți controla în așa fel încât să-l faceți să fie viabil, să fie bun pentru voi. În schimb, ce nu puteți controla, și aici trebuie să aveți un pic de atenție, avem un 4 de spade, nu puteți controla, cum să spun eu, indiferent probabil de cât va schinui, nu ți se arată neapărat, uite, știi, ești bine aici, ești pe drumul cel bun. Ce nu mai puteți voi controla, faptul că la un moment dat, de-a lungul lunii noiembrie, e posibil din cauza surmenajului, din cauza stresului, din cauza stării voastre de agitație, lucrul ăsta să vă cauzeze. De ce zic că nu puteți controla? Pentru că la un moment dat organismul îți va spune, știi, eu știu că tu vrei, tu ai voință, tu ai mental, le putem face pe toate, doar că organismul la un moment dat va zice, știi, gata, dă-mi o pauză. Și se vede lucrul ăsta chiar și cu acest oracol al ceștii de ceai. Deci, cumva, eu aș zice totuși că chiar dacă mie cărțile aici sunt pe poziția de a ce nu putea controla, totuși, în momentul în care organismul îți dă anumite semnale și spune, știi, nu poți să mă duci la extrem. Pentru că, să vă dau un exemplu, și eu am o vârstă și credeți-mă, în sinea mea eu mă simt tânără. Și parcă ieri aveam copii mici și acum am nepoți. Dar organismul deja, te simți tu tânără, dar pe articulațiile tale scrie Nurofen, pe picioare Voltaren și tot așa. Așa că, indiferent câtă multă energie ați avea, indiferent cât de multe lucruri ați vrea să faceți, fiți atenți la sănătatea voastră, la semnalele pe care vi le dă organismul, pentru că el la un moment dat, dacă e posibil și acest lucru, aparent ce nu poți controla, de fapt să țină de tine și să poți controla. Așa cum bine am văzut, acest Jupiter retrograd în Rac pune accent pe atenție la sănătate și așa că atenție la excese. Bun, haideți să vedem acum, am zis să încerc să schimb un pic ca să nu intrăm în monotonie și haideți să vedem ce date importante sunt pentru voi sau ce numere importante sunt pentru voi în această lună noiembrie și să vedem și mesajul cu care vin aceste numere, care sunt datele importante pentru dragii mei din Berbec în luna lui noiembrie. Foarte multe. Dragii mei, un cerc se va închide, se va produce un circuit complet, ca să zic așa, vis-a-vis de un plan, ceva ce are legătură cu 4 noiembrie, poate cu 7 noiembrie, cu 11 noiembrie, am așa, cu 22 noiembrie și cu 26 noiembrie. Despre ce e legat? Despre, cum să spun eu, orică încep lucrurile să se miște în direcția care trebuie, cumva s-a completat, s-au completat informații, s-au completat lucruri care să te ajute, acum le ai pe toate, dă-i bătaie, mergi înainte. Da? Avem cumva, nu știu, că e vorba de energie, chestia e că sunt lucruri care
îți pot aduce succes, îți pot aduce o reușită sau un plan cumva se încheie așa, se definitivează în așa fel încât să poți obține acea reușită. Am mai schimbat un lucru pentru cei care deja mă urmăresc. Înainte scoteam anumite litere. Am zis să mai diversific, ca să zic așa, și mergem un pic mai sus de atât și haideți să vedem cam ce persoane vor fi importante pentru voi, dragilor din Berbec, în această lună noiembrie, în funcție de apariția lor. Și în loc să aleg acele litere inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane, am zis să vă arăt chiar cum ar putea arăta. Și haideți să vedem ce persoane sunt importante pentru voi în această lună noiembrie. Și haideți să vedem. Avem pe cineva care, un personaj masculin, care de obicei își ține barba, da, părul facial și îl ține pe față, dar nu și-l rade în totalitate. Avem de asemenea pe cineva care are pistrui, posibil o energie feminină care să aibă pistrui pe față și în general așa o constituție o culoare mai, poate mai roșiatică, blond a părului. Avem de asemenea pe cineva cu o aluniță pe chip. O aluniță poate să fie în partea stângă a ochiului sau în partea dreaptă. În mare parte în partea stângă a ochiului, dar poate să fie și în partea dreaptă. Deja energie feminină. Avem de asemenea poate pe cineva care voi puteți să, unde recunoașteți, da, ca și la litere, unde recunoașteți, acolo să vă aruncați ochii și atenția. Avem pe cineva care îi plac foarte mult cultura asta amerindiană. Poate să aibă legătură chiar cu partea asta, continentul american. Este cineva care chiar practică sau are se ocupă foarte tare de acest aspect, de această cultură, da, amerindiană. Avem de asemenea, mare atenție aici, cu cineva care e ca o vrăjitoare sau poate chiar se ocupă cu chestii de genul ăsta sau pur și simplu are o atitudine așa. Bine, aici ar putea să fie și vorba de, nu neapărat de vrăjitoare, nu neapărat de lucruri de genul ăsta, poate să fie cineva, de exemplu, care se ocupă cu tot felul de, nu știu, arta astrologiei, a astronomiei, a chiromanției, în general cu partea asta ezoterică a lucrurilor, o persoană foarte, pe partea asta ezoterică, foarte spirituală. Și mai avem aici cineva care are tot ce-i trebuie. Care are tot ce-i trebuie, care nu-i lipsesc resursele financiare, nu-i lipsesc bijuteriile, este în general cineva care are o poziție suspusă și care are putere. Care are putere. Și se vede. Este cineva, poate să fie cineva renumit, vreo vedetă, sau pur și simplu cineva care nu prea duce grija zilei de mâine. Bun, haideți să vedem și ce ne spun îngerii, dragilor, cu ce sfat și cu ce cristal vin pentru voi în această lună noiembrie. Care este sfatul pentru dragii mei din Berbec? Hai că sunt 3, le voi lăsa. Dragii mei, avem cuarțul roz, care poate să... Și din câte văd eu aici se repetă cel puțin culoarea asta, rozul ăsta pastel, rozul pal și culoarea albastră, de asemenea pastel. Și spune așa, viața amoroasă, curând vei experimenta o reînnoire a relației tale amoroase sau vei găsi o nouă iubire. În luna lui noiembrie mai avem zafirul care ne spune așa, ia-o cu calm.
Sănătatea, fericirea și abundența depind de liniștea cu care trăiești și cu care lucrezi. Încă o dată se întărește ideea asta de a încerca să vă păstrați calmul în această lună. Avem topazul care ne spune cum e, doamna aia? Cum s-ar traduce în românește? Uite că stau și tratamentul iertării, ca să zicem așa, da? Și zice în felul următor: este timpul să lași furia asta pe care o ții în interiorul tău și care îți blochează atât sănătatea cât și fericirea. Deci acestea sunt mesajele importante pentru voi, dragilor, de știut. Eu, ca de fiecare dată, vă mulțumesc că v-am avut alături. Noi o să ne mai vedem la viitoarele lecturi săptămânale și să mai dezbatem așa pe carieră, pe bani, pe dragoste, o imagine de ansamblu pentru această lună noiembrie. Eu vă doresc ca luna noiembrie să fie cât mai bună, cât mai plină, deci tot ceea ce voi vă doriți. Dar cred că deși de foarte multă energie pozitivă și de foarte multă calmitate, pentru că cu siguranță veți avea nevoie. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu, desigur, vă mulțumesc pentru sprijinul acordat prin intermediul like-urilor, mesajelor și comentariilor voastre și distribuirilor voastre, cum de asemenea le urez bun venit celor care sunt proaspeți abonați ai acestui canal. Invit pe toți ceilalți care ați rezonat, care v-a plăcut, nu ezitați, abonați-vă, eu vă aștept cu mare interes și cu mare drag, este gratuit și abia aștept să ne întâlnim cu toții la următoarea lectură. Dar până atunci, eu vă doresc tot binele din lume. Tot ceea ce voi vă doriți să devină realitate și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.